Primul an de grădiniță este o perioadă grea pentru copii. Aceștia se îmbolnăvesc des și fac infecții virale acute. Medicii explică fenomenul prin faptul că în această perioadă sistemul imunitar al micuților se adaptează infecțiilor extinse. Ca urmare, organismul devine rezistent la maladiile provocate de virusuri sau bacterii. În primul an de grădiniță, copiii fac deseori faringite, rinite, amigdalite acute, bronșite și mai rar pneumonii. Imunitatea și-o formează anume prin a răci, prin a contacta cu acest virus și a forma către el anticorpi. Și data viitoare când o să întâlnesc, el nu o să răcească. Copilul acestei femei a mers pentru prima dată la grădiniță la începutul verii. După 4 săptămâni, băiatul a făcut laringotraheită, o infecție care se manifestă prin febră înaltă și dureri în gât. M-am îngrijorat un pic pentru că de obicei mă așteptam că e ok, a răcit un pic, fac ce fac eu lui de obicei, că mult ceai călduț, îi scad febra, dar când am văzut că de fapt deja a trecut în laringotraheită, după care s-a înrăutățit și mai mult pentru că a apărut o infecție aici în gâtișor. M-am îngrijorat când m-am gândit că trebuie să dau antibiotice. În speranța de a le întări imunitatea, mulți părinți le administrează copiilor imunostimulatoare. Unii medici susțin însă că astfel de tratamente profilactice sunt ineficiente. Alimentația echilibrată și notul fortifică sistemul imunitar. Recomandate mai sunt tincturile din propolis și echinacee. Aceste metode îi vor ajuta pe copii în primele luni de grădiniță să suporte mai ușor infecțiile virale. Я не давала специальные витамины, я не очень верю в то, что питание хорошее. Ну, мы посещаем бассейн, он посещает танцы. Îi cumpăr vitamine, cumpăr des unturică de pește de astea. Ne stăruim să nu ajungem la antibiotice. Potrivit Centrului Național de Management în Sănătate, fiecare al 7-lea copil cu vârstă de până la 4 ani face infecții virale.